Salutare, creatori și creatori și sunt creatori și jucăm Dot Fed. Deci, uitați, începem cu normal. LOL, iar tamuie. Nu-i face nimic. Să vă arăt ce se întâmple dacă o să dau petrol, dar întâi începem așa. Cine? Aici trebuie să bag cu troll. O să dăm așa că probleme. O să las link în descriere unde joc jocul ăsta. Continue. Acum o să carce. Hacha! Hacha pacha! Lol. Acum cu troll. Pum! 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 Ocha! Asta e tare. Asta e beton. Și aici. Cam asta. Bine, cam asta a fost pentru că să zic.